Bună, dragii mei! Acesta este primul meu vlog și pe canalul acesta de YouTube o să vedeți challenge-uri, o să încerc să vă dau sfaturi când aveți nevoie de mine și chiar sper să vă strângeți cât mai mulți pe acest canal. Prima întrebare. O să fac un Q&A. Prima întrebare. Ok, dacă tu te apuci de YouTube, eu de ce nu aș putea? Păi, am zis eu că nu poți? Dacă tu ești pregătit și vrei să încerci, te sfătuiesc să o faci. 2. Îți plac florile? Da, îmi plac florile. O să vedeți pe parcursul vlogului că o să am și eu flori. 3. Ce înălțime ai? 1,53. Pe ce clasă ești? Pe clasa 5-a. Îți place în carantină? Sincer, nu-mi place în carantină pentru că trebuie să stau închisă în casă și nu, chiar nu. Ce îți place să faci în timpul liber? Păi, să stau cât mai mult acasă cu părinții mei, cu familia mea și să merg la cumpărături, să fac shopping-uri. Da. Care e mâncarea ta preferată? Cartofii prăjiți, recunosc, îmi plac. Nu sănătoși, dar îmi plac. Ce alegi dintre pizza și shawarma? Shawarma. Ai frați, surori? Da, am un frate. Câți ani are fratele, sora ta? Am un frate, după cum și spuneam, și are 1 an și 8 luni. Ai căței, pisici? Câte ai? Am 2 căței și o pisică. Care e magazinul tău preferat din Cluj? Auchanul. Ăsta mi-a venit în minte. Nu, recunosc că nu merg tot timpul acolo, dar îmi place mult. Care e firma ta preferată de pe net? Păi să vă zic cum se treaba. Nu prea am comand de pe net, că nu prea am comand, dar EMAG-ul e cea mai ok firmă, pentru mine cel puțin. Cum îi cheamă pe părinții tăi? Marius și Ioana. Care e animalul tău preferat? Cățelul. Ce te-a făcut să te apuci de YouTube? Păi, sincer, nu știu ce. Îmi place să editez, să fac vloguri, să vă arăt cât mai mult din viața mea. Cam asta. Îți place să cânti? Da, îmi place foarte mult să cânt și o să vedeți și voi pe parcursul vlogului că îmi place să cânt. Îți place la școală? Da, îmi place la școală. Îți place să călătorești? Foarte mult. Îmi place foarte mult să călătoresc. Ce fel de video vei face pe acest canal? Păi v-am spus la început. Challenge-uri, lucruri distractive, farse și așa mai departe. Cu cine te înțelegi mai bine? Cu mama sau cu tata? Păi cu amândoi mă înțeleg bine. Sinceră să fiu, cu mama mai mult, pentru că pot să-i spun mai multe lucruri despre mine și... Bun, vă mulțumesc că v-ați uitat la acest vlog și sper să nu uitați să dați un like, să vă abonați și să mă încurajați să fac vlog mai departe. Vă pup!